Lucrurile ar fi fost, evident, mai simple dacă guvernul României și-ar fi adus aportul măcar cu o parte din banii necesari refacerii acestui pod din zona comunei Bretea Română. Numai că, în ciuda faptului că a fost vorba de o calamitate naturală suprapusă pe o construcție veche și neglijent făcută de constructorul din anii 70, executivul a pus problema la coada listei de priorități. Una peste alta, Consiliul Județean Hunedoara, știind care sunt dificultățile localnicilor, parte din ei, mai ales copii de școală, fiind nevoiți să facă un important ocol, a pornit demersurile necesare încă din luna martie. În acest moment s-a ajuns foarte aproape de finalizarea achiziției publice a lucrărilor, astfel încât, dacă lucrurile merg cum trebuie, pe parcursul anului 2015 acest pod să fie repus pe picioare. Suntem în procedură de achiziție a lucrărilor de reabilitare a podului peste Strei. Termenul de final de depunere a ofertelor pentru procedura de achiziție, respectiv proiectare execuție, este 4 noiembrie și dacă nu vor exista nicio contestație, să spunem așa, vreo problemă, 31 decembrie 2015 vom putea circula peste podul, peste râul Strei, un pod nou reabilitat. Mircea Ioan Moloț, președintele Consiliului Județean Hunedoara, a declarat că se va face tot posibilul pentru ca acest pod să fie reabilitat în cel mai scurt timp posibil, efortul financiar necesar fiind de aproximativ 6 milioane de lei.